mai departe. Sunt AK-47, setul de anturaje proaste și de fapte. Mi-am luat capace, frate. Nu mă așteptam de la tovară și cu care împărțeam o pâine manda. Uite cât de fals sunt. Ăștia n-au deloc cuvânt. Sunt dependenți numai de vorbe în vânt și cum și-au luat puțin avânt. În a cânta le-am dat un rap, parcă v-ar crede cineva. Merg mai departe cu muzica mea, cu publicul meu, cu lirica grea, cu beat-uri pereați din critica ta. Plină de ură nu mă pot îndrepta. E dragonașul ca Forrest Gump. Viața e grea, problemele ne vin constant. În acest mediu total alarmant am văzut tovarăși care s-au vândut pentru un plant. Sunt prea aproape și printre șoapte pe la spate merg mai departe. E o lume rece și ura ne desparte, dar merg mai departe. Sunt prea aproape și printre șoapte pe la spate merg mai departe. E o lume rece și ura ne desparte, dar merg mai departe. Sunt la pământ, sunt sărac lipit, dar m-am obișnuit să n-am ce mi-am dorit. Chiar și falit, un zâmbet îmi permit, dar eu sunt fericit și o să râd până la sfârșit. Am pornit de jos, din Colentina, din groapă. Am dormit într-un depozit și am vrut să fiu rapper. Am căzut și staffer, rămân în picioare. Azi sunt ostea căzătoare, mâine urc până la soare. Urc în continuare, am voință de fier. În curând o să mă uit de sus la voi ca Gulliver. Dacă mă grăbesc, chem taxi un cartier. Domn șofer, te rog, du-mă către cer. Vreau să fac bine cât trăiesc pe globul pământesc, așa este firesc. Atunci când pic eu zâmbesc și vă zic: am căzut, nu-i nimic, mă ridic. Sunt prea aproape și printre șoapte pe la spate merg mai departe. E o lume rece și ura ne desparte, dar merg mai departe. Sunt prea aproape și printre șoapte pe la spate merg mai departe. Game of Bike 2K20 Santa Cruz vs Canyon Torque de HX. Începe Răzvan, da. Ce? Urci cu fața după cu spate. Basic. Easy, da. Fără frână. Fără frână față. Așa. Ia, eu. A, puse piciorul jos. Stai că dau eu, dau eu. O dau eu. Două scări. Da. Nu pot să mai mult trei. Ai B. Ora sus. Ai B. Eu. Schimb aia la bordura asta mică. A. O da iar. Dar nu așa. Nu e așa. Da, unul trebuie să nu stai pe șa și doi aterizezi cu ambele roți. Dar gen nu pleci din Willy, mă. Ai bâi. Hai, dă-mi. A, știu ce dau. Oh, mi intră în mine. Pleci de pe loc, Willy. De pe loc? Da, de pe loc. După manual. Da, nu-l dă de. Da, de pe loc. Da. A, ieșit. Nu e ieșit decât. Hai că urca și paralel dacă e. Dădu! Mamă!
Dar nu zi să-și cât, nu contează. O dădui. Crezi că dintr-o în tine. Gata. Așa asta. Da? Bă, dacă n-a avut să iei viteză. Mamă, te ai palcă de zăpadă pe spate. Și a dat de penală pe bicicleta. Da, prost. Nu, că îl refolosesc. No, dă-te, Doamne, ce dog. Doamne, ce dog.